față, băiatul meu nu scapă cu viață. La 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 la. Dar pe Zorină, dar pe Denis al meu, să-l-mi țină Dumnezeu. O, foc, tăicuțul meu, mai Doamne l-a dus peste hotare la cele mai tari spitale. Doamne, și mi-a spus tăgrutul în față că nu mai scapă cu viața. O, Denis al meu, tu mă lași când e mai greu, tu mă lași când e mai greu. Denis al meu, o, ce spune lumea, ce spune lumea, băiatul meu e forța mea, o, fă, și rămâne forța mea, mă. Cum să poată dintr-o dată să-ți bate bola la poartă, au să te ia fără să știi. Oh, oh, Denis, tu n-ai bucurii. L-am dus peste hotare la cele mai tari spitale. Doamne, doctorul mi-a spus în viață că nu mai scapă cu viață. Oh, ce să mă fac? Oh, ce să mă fac? De băiat sunt terminat, de băiat sunt terminat, băiatul meu. Oh, ce să mă fac?